Proteste și în penitenciarele din România, inclusiv la cel de la Deva. Aproape toți angajații de aici au refuzat în această dimineață să intre în serviciu, iar cei care se aflau de 12 ore în tură nu au fost schimbați vreme de 4 ore. Reprezentanții sindicatului Vulturu spun că la mijlocul fiecarei luni angajații ating plafonul maxim de ore de lucru, ceea ce înseamnă că până la finalele lunii aceștia fac ore suplimentare. Polițiștii din penitenciare spun că nu se vor opri aici cu protestele dacă guvernanții nu vor lua măsuri. În concret, personalul operativ s-a prezentat la unitate, dar nu a intrat în serviciu. Acțiunea a fost menținută pe durata aproximativ 4 ore, timp în care penitenciarul Deva, precum și celelalte penitenciare din țară, au fost blocate în totalitate. Deva, colegii de la sectorul operativ, undeva pe la jumatea fiecărei luni, își ating plafonul maxim de ore. Ceea ce s-a și întâmplat și luna asta. Am ales această ultima zi din lună pentru o perioadă de minim 4 ore să refuzăm efectuarea de ore suplimentare, drept pentru care colegii care au intrat încă de aseară de la ora 6 la serviciu sunt în continuare pe interior, nu pot fi schimbați, nu pot fi înlocuiți și la fel și în celelalte activități curente sunt oprite, nu pot continua. Adică mă refer strict la plimbarea deținuților, la asigurarea dreptului la vizită, la prezentarea la instanță. Nu se pot derula pentru că nu avem personal. Principalele revendicări ale polițiștilor de penitenciare sunt respectarea grilei de salarizare, aplicarea legii pensiilor militare fără modificări, plata normei de hrană și a celei de echipare la valoare actualizată, fără plafonări și deblocarea posturilor vacante. La penitenciarul Deva sunt 245 de angajați, însă există un deficit de personal de 20%. După standardele europene, că practic în jurul Europei ne învârtim, facem parte din Uniunea Europeană, pe standarde suntem mult, mult, adică suntem undeva puțin peste 50%. Prin comparație, noi avem penitenciarul modernizat și le asigurăm deținuților condiții de top, să zic așa. Este, cred că, unul dintre cele mai modernizate penitenciare din țară, penitenciarul de la Deva. În ceea ce privește personalul, suntem mai de capul nostru. Imaginați-vă de asta, lipsa asta de personal unde duce. Suntem nevoiți inclusiv să folosim deținuți în posturile de pază, în foișoare. E un artificiu la care cu acceptul celor de la București am recurs pentru că nu reușim să acordăm timp liber oamenilor corespunzător și capacitatea de a se reface după efort este mult scăzută. Reprezentanții sindicatului Vulturul spun că protestele de acest fel vor continua și după 24 iunie, pe o perioadă nedeterminată, dacă nu vor fi luați în serios de către guvernanți.